Salutare la toată lumea! Astăzi voi monta un întrerupător simplu. E un model de la Tosico. E unul dintre cele mai ieftine întrerupătoare. Oricum, prima dată trebuie să demontez întrerupătorul vechi. Ceea ce văd că e întrerupător dublu. Pentru că asta a rămas, asta s-a folosit. În fine. Și să vedem ce se ascunde aici. Opa, a și ieșit. Văd un vago. Probabil a fost conductorul cam scurt. După cum vedeți, unul dintre ele a fost prelungit. Deși și pe ăsta cred că îl voi prelungi un pic. E foarte scurt. Da, un punct în plus că s-a folosit vago și un punct în minus că bucata asta e de 2,5 combinat cu 1 de 1,5. Deci nu e ok. Îl voi prelungi și pe acesta și voi folosi de 1,5 și încă un vago. Bun, și acum le-am prelungit pe ambele cu conductor de 1,5. Am pregătit și șuruburile de aparataj. Și acum urmează să montăm întrerupătorul. După ce am legat conductoarele în borne, putem să-l aranjăm un plic și să îl poziționăm. Punem bolobocul pe el să ne asigurăm că e drept, după care putem strânge șuruburile de aparataj. După ce am strâns șuruburile, putem monta carcasa într-un final. Și la sfârșit să-l testăm. La mine becul se aprinde dacă clapeta e în jos, dar așa e modelul. Chiar dacă schimb conductoarele între ele, tot același rezultat e. Dar mie îmi convine că întrerupătorul oricum e doar la 80 de cm de pardosea. Dar dacă vreți să fie invers, doar desfacem carcasa, slăbiți un pic șuruburile și efectiv întoarceți tot întrerupătorul cu capul în jos. Iar la final montați carcasa înapoi și gata. Mulțumesc frumos de vizualizare!